Salutare oameni buni, eu sunt Razer și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft. De data asta vom începe o nouă serie. După cum v-am spus de această serie, ea se va numi Mapele Fanilor. După cum vedeți, mi-a trimis un fan o mapă și vreau să o încerc azi. Și da, sper să trimiteți și voi mape pentru a filma. Și sper să apreciați voi acest episod și să apăsați butonul de like și această serie. Și să începem. Prima dată mergem la poveste. Aici e povestea. Era un spion american, avea misiunea de a-l spiona pe Stalin. El și-a dat seama așa că a fugit. Trebuie să-l prinzi. Reguli. Nu sparge blocul, nu ai puncte, nu ci distrează-te. Regula abonaților, cât mai multe like-uri. Și el spunea no cheat, dar eu am băgat ceva pentru a putea să-mi dau spawn point info. Mapa e testată 100%, nu mai sunt informații. PS mapa are 6 nivele. Și aici kit avem. Nu știu ce mi-a pus suggestul insta damage. Ok. Va repede kit-ul. Da, filmează și să începem. Nivelul 1. Stalin ieșire. Ți-a pus un parcurs. Un parcurs easy. Fac, dar nu pot să-l trec. E easy, dar nu pot să-l trec. The fuck? What the fuck, am căzut. Fuck, ce are? Nu pot să sar acolo. Oh, what the fuck? Nu pot să sar acolo. În sfârșit. Stalin și-a dat seama că ești bun, de aceea nivelul următor e mai greu. Să vedem. Stalin ți-a pus trivia. Câte reguli sunt? 3? 4? Nu au cum să fie 3 prea puține. 4 să spunem. Oh, corect. Câte niveluri sunt? 6. Ai terminat. Ești stats. Mamă, și tare lung a fost. Găsește butonul. Ia să vedem. Scrie ceva acolo. Nimic. Ăsta? Nimic. Ăsta? Nimic. Ăsta? S-a deschis ușa. Da, dar până ajung eu la ușă... Nu pot să ajung la ușă. Auzi, mai bine o iau pe aici. Ce acolo? Creeper. Așa. Dropper. What the fuck? Cât trebuie să urc aici? Acest episod nu cred că va dura mult. Pentru că deja am trecut de 3 probe. Render distance 0. Stalin vrea să te arunce de la înălțime. Trebuie să cazi în apă. Render distance. Ia să vedem. 0. What the fuck? Nu văd nimic. Set spawn point. How scădem? What the fuck?
Mai încercăm o dată. What the fuck? Pur și simplu cad pe lângă. Difficulty 0 pentru că acolo sunt și creeperi. What the fuck? Cad numai în blocurile de lapis lazuli. Ah, what the fuck? Și trebuie să stau și pe render distance 0, că aș vedea dacă n-aș avea render distance. Hai, mă. What the fuck, nu pot să pic acolo. Troll. Hai, mă. Deci nu pot să trec de ăsta, dropper-ul. What the fuck? Hai, mă. What the fuck? Deci pur și simplu nu pot să-l trec. Troll. Lol. Fuck, am văzut unde trebuie să cad. Da, și când cad eu acolo... A, în sfârșit. Da, unde e armura acum? Sabia aici. Lol. Acum să dăm difficulty înapoi. Să vedem. Stalin a văzut că nu ai murit. Așa că a plănuit o ambuscadă iau înainte. What the fuck? Să vedem. Trage de 10 ori. 1. Ce naiba? What the? Și aici. Fuck, lag. Faza e că sunt și pe difficulty 2. Da, puțin. Hai să vă văd acum. What the fuck? Și așa tot face lag. Mă. Nu pot să trec de nivelul ăsta. Așa, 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 așa. Așa. Golden Apple. Unde e Golden Apple-ul? Golden Apple. Să-i văd acum. Fuck.
vrei, mă? Acum chiar că nu mă mai bat ăștia. Și să vrei și nu mă bateți acum. What the fuck? Dau mai slime-ul. Lasă-mă, mă. Oh, fac, nici armura nu aveam pe mine. Acum mai trag o dată. Bă, auzi, ia pleacă de aici. Gata, am tras. Cred. Mamă, ieși. Nu mai da poison. Care tot la mine? Aoleu. Poți mai trag o dată? Da, nu mai e. Tu ce vrei, mă? Așa l-am bătut și pe ăsta. Și să începem din nou. Să trecem mai departe. După ce ai terminat. Așa, și după ce am terminat. What the? Fac abubuit ăla. Am ce trebuie să facă. Dacă îl bag pe ăsta, vine și toți handicapații ăștia. Îl bag și pe ăla. Așa, după ce am terminat, ce bubuie? Fuga cu calul. Așa și cai. What the fuck, să vedem acum. Fuga cu calul. Nu vreau măcar. Așa. Cal vreau. Bă, dar ăștia de ce se ține după mine? Omor măgarul ăsta. Hai, mă. În sfârșit. Hai să vedem ce poți acum. Lasă-mă. Scuzați sunetul. Să văd dacă filmează. Filmează. What the fuck? Foarte mult am mers cu calul. Ai scăpat. Federația ta l-au prins pe Stalin. Salvează pe Stalin. Dacă îl salvezi, va fi o continuare. Uite că salvezi. Uite. Omoară-l, nu va fi continuare. Du-te în spate. Ce ai ales? Am ales să nu-l omor, ca să mai fie continuarea. Pune redstone-ul, fă noapte. Redstone. Aici, aici. Motherfuck! Cum se vede? Dar e lag. Păcat că e lag. Uitați cum se vede. What the fuck? Nu pot să scap de lag. O să ieșim aici mai bine. Și... Fuck. Și cam atât a fost cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu, înainte să termin acest episod, vreau să dau o notă de 10 mapei, pentru că a fost una foarte bună. Mie mi-a plăcut mult, mai ales la sfârșit cu săgețile acelea, păcat că a făcut lag. Și da, mai vreau mape de la tine, poate pe viitor o să mai trimit, să mai filmez și voi să-mi trimiteți. Și cam atât a fost cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, să subscribe și noi de secunde pe data viitoare, pa, pa.